Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin. Și aș vrea să dau câteva îndemnuri. Nu o să țin foarte mult pentru că vrem să ascultăm cântările dumneavoastră și îndemnurile dumneavoastră. Însă stăm în fața unui psalm în care eu cred că cel mai bine vorbește despre timpurile în care noi trăim. Suntem în psalmi aproape 3 luni de acum și am văzut că până acum David tot aducea înaintea lui Dumnezeu: Doamne, vrăjmașii mei, Doamne, pe mine de câte ori a spus: scapă-mă de vrăjmașii mei. În psalmul acesta David are altă abordare. Și acum vedem că el vorbește cu totul altfel. Cu toate că el nu putea să facă absolut nimic, pentru că era înconjurat de toți inamicii, era asaltat de Saul și fugea de colo-colo. Nu mai avea credibilitate în fața poporului, pentru că, fiind un fugar, nu putea să aibă credibilitate în fața poporului. Dar el se duce la Dumnezeu și spune: Doamne, ajutorul este la Tine. Acum, aș vrea să mergem și să vedem în primul rând ce vreau să spun. În versetul 1 spune: vină în ajutor, Doamne, căci se duc oamenii evlavioși și pierd credincioșii dintre fiii oamenilor. Oare nu este un adevăr în zilele noastre? De ce nu mai este evlavia aceea, pioșenia aceea? Și de ce nu mai este acea atitudine morală în lumea aceasta? Este pentru că tocmai credincioșii pierd din lumea aceasta. În cuvântul evlavios în greacă înseamnă eusebeia. Și eusebeia înseamnă atitudine morală, atitudine modestă, evlavie, cucernic, pioșenie. Și asta ne învață pe mine și pe tine ca să abordăm valorile lui Dumnezeu în toate zilele noastre. Nu numai atunci când îmi este bine, ci și când vine prigoana și vine tot felul de nenorociri asupra noastră. Însă vedem că David spune: pierd. De ce pierd acești oameni? Pierd pentru că citesc Biblia foarte mult? Pierd pentru că se roagă foarte mult? Nu. Pierd pentru că au uitat valorile lui Dumnezeu. Iar noi astăzi trebuie să ne rugăm Domnului să ne țină treji, ca să punem valorile lui Dumnezeu în valoare. Nu numai în viața noastră, ci și în viața semenilor noștri. Dacă aș aduce un argument aici care a bătut creștinismul, în anii 60, această organizație LGBT au propus ca în anii următori să distrugă această uniune care Dumnezeu a instaurat-o de la început, căsătoria, familia. Au vrut să o distrugă. Și în zilele noastre ce au făcut? Și-au atins țelul? Oare noi, care spunem că suntem oameni evlavioși, am făcut ceva în sensul acesta? În timpurile acelea, David a văzut că oamenii evlavioși pierd din țară. Oare astăzi cum este? Și sunt diferite motive în care oamenii pierd.
Au murit pur și simplu, așa cum spune, au adormit. Au plecat în alte țări, nu? Cum suntem și noi astăzi aici, în Danemarca. Suntem în afara țării noastre, în diaspora. Sunt care au fost corupți. Sunt care au fost luați de valul acestei societăți care duce la imoralitate, care duce la păcat. Dacă ne uităm în toate filmele care sunt astăzi, nu este film în care să nu fie scene sexuale, care să nu fie scene cu LGBT. Nu există film în care să nu fie lucrurile acestea. Chiar și în cântări, chiar și în desene animate pentru copii. Toate lucrurile acestea sunt imoralități care creștinii, biserica, ce măsură ea? Și dacă am văzut după anii de comunism, s-au întâmplat injurii la adresa creștinului. Sunt rătăciți, sunt pleava societății. Oare așa să fie? Nu este așa. Dacă ne uităm în istorie, în istoria Americii, de ce a fost prosperă? Din cauza că atunci, prima dată când s-a format pe principii biblice, s-a format pe principii bune, însă s-a deteriorat, pentru că păcatul, corupția, îți spune cuvântul. Dacă ne uităm la noi, ce putem vedea? Domnul Iisus Hristos a spus, voi sunteți sarea pământului, voi sunteți lumina lumii. Dar dacă lumina nu este pusă să se vadă, dacă sarea nu este folosită cum trebuie, oare aduce beneficiu acestei societăți? Niciodată. Dacă sarea se descompune, știți ce face? Daune. Sarea este formată din doi acizi, în care dacă noi luăm acizii aceștia separat, murim, fără nicio problemă. Dar puse în una cu alta, este sarea care o cunoaștem noi. Deci ce trebuie să facem? Trebuie să fim lumini în societatea aceasta. Pentru că dacă nu suntem lumini, vom fi întuneric. Iar în știință spune că de fapt întuneric nu există, ci există lipsa luminii. Haideți să fim oamenii aceia cu lumina aprinsă, cu făcliile, cu torțele care duce cuvântul lui Dumnezeu oriunde. Pentru că dacă nu o facem noi, nu o face nimeni. Haideți să vedem gândirea acestor oameni de pe timpul lui David. Oamenii îți spuneau minciuni, buze lingușitoare, vorbesc cu inimă prefăcută, cu trufie. Și mai mult de atât spune, suntem tari. Și cine ar putea să fie stăpân peste noi? Oare cine vroia să fie stăpân peste lumea aceasta la început? A vrut să-L detroneze pe Dumnezeu. Oamenii aceștia răi au mentalitatea care Satana i-a pus-o în mintea lor. În capitolul 11 din Geneza, haideți să facem un turn și haideți să ne facem un nume. Oare cine i-a pus acolo în gând?
Dumnezeu? Nici de cum. De aceea, dragilor, haideți să vedem că credința noastră, viața noastră de credință, este foarte importantă în societatea aceasta. De ce se deteriorează o națiune? Pentru că cei care trebuie să vorbească, cei care trebuie să aducă adevărul în lume, nu o face. Tac de frică, tac din comoditate, dar noi trăim aceste timpuri în care ar trebui să strălucim. În ciuda faptului că toate săgețile sunt spre noi. Oare aceștia care spun cine ar putea să fie stăpân peste noi, nu au o aroganță și nu au un lucru care și-l asumă fără a gândi? Oare v-aș pune o întrebare, cine ne ține pe noi? Ne ține Dumnezeu? Oare aici, în textul acesta, oamenii aceștia cred că ei îl țin pe Dumnezeu? Trebuie să fim bine înțeleși că noi, cu abilitățile noastre, cu tot ceea ce putem face noi pe pământul acesta, dacă facem din proprie inițiativă, ducem totul spre rău. Dar dacă facem din punctul de vedere al lui Dumnezeu cu principii biblice, facem absolut totul bine. Acum, noi trebuie să înțelegem că Dumnezeu este Cel care are control asupra vieților noastre, are control asupra istoriei Pământului și chiar dacă pretutindeni, cum spune în versetul 8, mișună cei răi când domnește ticăloșia printre fiii oamenilor, chiar dacă noi stăm peste tot și peste tot în jurul nostru sunt oameni răi, noi trebuie să fim luminile care le poate impacta pe celelalte, poate să le aprindă pe celelalte, pentru că influența noastră poate să fie benefică pentru ceilalți. De aceea, haideți să ne ridicăm și să ne rugăm Domnului, pentru că noi trăim timpuri în care psalmul acesta este contemporan, parcă, cu noi. Și să ne rugăm Domnului ca El să ne facă evlavioși, ca principiile Domnului Iisus Hristos, principiile Bibliei să fie în inimile noastre. Pentru că să știți că a fi credincios este o oportunitate pentru a-L glorifica pe Dumnezeu și pentru a-L duce mai departe, pentru a închega biserica care este a Domnului Iisus Hristos. Amin? Haideți să ne rugăm Domnului.